Și bine v-am regăsit la al doilea episod de Minecraft Survival. Aici împreună cu Drago și invitatul nostru special, David. Aici mină, am ajuns într-o mină. Da, pentru că... Am găsit și diamante. Pentru că Nico a zis să dăm puțin stop recording și am uitat să mai pornim filmarea. Am găsit un golden apple într-un chest. S-a mort. Și torțe în chest. Dar de ce mi le iei? Gata, nu mai vreau cu tine. Nu mai vreau cu tine. Ia stai mă, ia golden-ul. Am mai găsit unul. Ia-l peste. Am mai găsit unul. Am mai găsit unul. Ți-am dat unul, îl mai ai? Da, mă că îți dau încă unul. Hai, mersi. Gata, am dat. Vezi că e pe jos. Nu-mi trebuie, hai, du-te. Du-te și el. Am mai luat și... Ia. Da. Da, avem sabie de Mai piatră. băieți, mai băieți. Am găsit diamante. Am găsit 6 diamante. Suntem foarte bucuroși. Da. Mai ales eu. Sper să fie și băieții de lângă mine Da, da. bucuroși că am găsit diamante. Opa, văd un nume. Care erau șansele? Erau ceva șanse. Stai, mă duc la un băiat. Le portă David. Da. Bă, tu cred că nu știu cum ajung la David. Nu mai căutăm Asta mă așa bate și diamante. mor. Bă! Sperăm să găsim diamante, iarăși. Ui, dacă vrei mă bag în apă, în lavă și îmi dau gol la apă. O să mai continuăm cu seria aceasta de Am auzit că vă place. Minecraft Am Survival. găsit golden apple, gold. S-ar putea să fie diamante? Ce la mine? Nu, la mine. La mine și la Nico. Nu sunt. O să minez un pic să mă duc pe acolo. Da, nu avem. Da. Așa se face să merge prin lavă. Ai băgat golden apple? Nu. Dar cum ești prin lavă? Nu, pe am zis că așa se merge prin lavă. Diamant! Ne scuzați reacția noastră, doar că suntem foarte bucuroși. 2 diamante. Da. E bine. 3 diamante, 4 diamante. 5 diamante, poate să zici. 5 diamante. Eu cred că 6 cu ăla, că am avut unul. Mamă, 6. Dă-te. Câte avem? Stai că văd acum, după ce 12. eu și pe ăsta. Cred că avem 12. Stai că văd acum. Da, 12 avem, da. Sau 11. Da, 12. Bă, nu mai tu mă copii. Acum, da. Și ce mai facem acum? Că am găsit diamante, cred că am găsit destul de diamante, nu 2 de diamante. Hai, mersi. Creeper. Da, să mănânc și eu ceva, că Și v-aș ruga să apăsați butonașul de like. nu și la pisul. Că nu durează mult. Ah. Decât un click. 3 secunde. Nici 3 secunde. 2 secunde. Ia curez. Da, Da. foarte interesant. Întrebarea mai știm cum am ieșit? Asta mă întreb și eu. Apar câte noapte. Îmi sperii. Da. Dacă ai murit să stai acolo, că așa și. David, ieșim din mină că... Eu cred că mai caut o țară. Mă duc prin... cum se numește așa, că nici eu nu mai știu. Pe mine mă bate un paiangăn. M-a bătut un paiangăn, că m-a prins la el. Paiangăn? Mama, nu m-am întors. Stai că fac acum.
torțe. Slash teleport. Slash TP. TP. Mamă, ce m-a speriat. Ce văd? Era să cad. În? Lavă? Nu. Ce face castravetele astea, ui? Da, aici dacă nu avem chipul, Bine, da. Ce te urmă copul? N-am. Am găsit un chest. Am două Ok, saci. un chest. ce în el? Un golden apple. Un iron. Ăsta cred că îi dăm, am mai găsit un chest. Wow. Au. Ce? Stai să văd ce e. Sharpness 3. E bun. Te la, o, ia. Mai că cred că știu ce Dă-mi e mie. acolo. Să o dau ție că e episodul tău. Ce trebuie, mă, nu pot să-i dau? A, stai puțin. Ia. Stai țără că nu cred că m-am loc în inventar. Nici eu nu o să mai eliber niște. O să mai scot din el. Sharpness 3. Niște lapis, niște torțe. Sunt bune torțe. Niște maiuri. Da. Am oprit pe aici de diamante, scăpăm și de tot inventarul. Diamante am făcut de diamante, că sunt Bă, bucuros. dacă e, ne dăm kill. Da, cred că ne dă și Mă bag pe aici pe lava să o dacă e... Dacă nu ai golden apple, încerca mori. Gata, am revenit. Un Am bou, iar ne arăt. Un telefon. Nu știu de ce, dar nici nu cred că îi răspund. Nici nu o să-i răspund. Muri. Dă-i teleport. Ia. Deci, de fapt... Bă, și vă sui. Ce vrei? Ce Bă, vrei? era foarte multe de aia și aveam șanse foarte mari să găsesc Ce? diamante. Ah, Și câte la voi era. până nu se poate. De asta, bă. Că nu mai pot. Gata, am pus-o. Bă, nu am pus. Vezi cu, știi cu ce face? Da, cum? Hai, am dus să-l. Ia, mă merg și eu pe voi. Bă, nu mai da. Nu m-am luat, că din greșeală am dat. Nu, pe aici mai sus. Hai să apri de lemn. Mai găsit ceva? Bă, lamă. Bă, tu ai ieșit? Două lame. Diamante, ești prost. Nu mai am luat diamante sau cum? Nu știu, stai că opresc eu. Oprește. Oprește la că nu știu. Da, opresc. Nu e bine. Gata. Să vedem câte diamante sunt. Nu te cred. Nu te cred. Stai să se ducă lava. Nu Bă. te cred. Mai- Nu Nico, te nu. cred. Hai, așa ceva nu se poate. Hai. Scuze, am văzut greșeală. Ok. Nu vreau să pun. Uite, am fost acolo. 1, 2, 3. 3. L-am luat eu. Stai să ți-l dau. Nico. Oh, lasă-mă. Lasă-l că... Hai, mersi. Mort. Nu mori. Te rog. Mai de capul meu. Bă. Ia să mă, de unde îmi dau? Hai să ieșim afară, gata, că am Hai, făcut. gata, i-am dat Avem 14 diamante. 15 cu al tău. De unde ești? Las că dau Nu, de mă. slash Te stupi la Kill. Nu. arond A. Da, hai, arună. Spawn. Așa, pe mine m-a spawnat la spawn. Nico, tu unde ești? Bă, nu știu cum m-a spawnat pe mine. Dă-te pe la mine. Stai, Hai de sus. Gigelman! Repede, intră-mi, bate-ți, pe mine mă omoră. Pe mine. Eu nu am viață. Nu m-am lăsat pe de. Mamă. Uite! Sus, mă bate, mă. Ce vrei să-ți facă și pe mine? M-am omorât. Am Și fugit. pe mine. Eu am fugit.
mă. L-am bătut. L-ai bătut. What? Am murit. Am luat eu ăla? Nu mi spațiu. Le vezi, mai ai luat tu ăla? Cu dracu. Uite! Uite! Stai mă, că eu nu... Uite, unde să te ridică? Nu văd nici nu. Nu știu pe ce. L-am văzut unde s-a... L-am văzut unde s-a teleportat. A murit. Bate de mine. Gata, am murit. Ți-a dat? Nu mi-a dat. Enderpearl? Hai să ne dăm teleport la David. Nu! Unde e Davide? Eu mi-am dat teleport la el. Bă, ăsta iar s-a băgat. Bă, ce treabă a făcut ăsta aici? Ba, să poate în jos, nebunul. Ai săpat în jos? Da, păi am zis că nu mai M-a mergem omorât în pe mine. mine. Am zis că nu mai mergem în mine. David. Păi ce faci? Bă, Păi nu ne facem și noi acasă, nu mergem, mai explorăm. de asta, hai să teleport. Stai. Trebuie să teleport. Lasă. Hai, dă-ți teleport la mine. Dragul. Ești teleport. Încă 2 la 9. Gata. Hai să facem aici, facem, uite, în munte. O să dăm și eu cu voi? Păi da, dacă nu vrei să vii, ce să fac? Eu mă duc sus pe mine. Păi vreau să găsesc diamante. Păi nu mai găsim, hai că ne ajung. Hai, vină încoace, ăsta, Dragoș. Dați-mi și mie TP la voi. Să vină. Băi, ia să mă așa. Oh, vreți? Da, ce vreți? La bala portocal. Vrei? Nu. Ba da, mănânci. Nu! Am crezut că a bubuit viața. Am crezut că am bubuit eu să mor. Da? Mulțumesc. A, nu. Trebuie să-și asta să ne parcul. Da. Da. Mersi. Nu-mi place să mă refuz de cineva. Bă, cine e aici? A, tu ești, bă. Ce faci, mă? Sap. Ai schimb de fată. Ba nu. Te ajut să sapi? Cărbune. Mamă. Ia. Da, unde e? Săpăm în sus sau în jos? Ne scuzați, dar acum am o pauză de mâncare de masă. Ne facem episoade pentru voi. Băi, ia vină lângă mine aici. Da, stai acolo. Gata. Gata. A, mai bine? Mă ocupe de casă. Voi duceți-vă și luați mâncare. Care de mă mine? Au, bă! Te-ai învățat? Te bat. Hai mai de una. Duceți-vă și luați mâncare. Haideți, nu mai Hai, mă bă, să- că mă ocup eu de casă. Stai puțin. Poftim. Dă-te pe din fața mea. Trebuie să facem asta. Nu vă mai supărați. Dar nu mai După ce mergem, stai să-mi dau scorul uite aici. A, da, chiar și eu. Dă Și și eu. mie. Cum îmi dau? Stai să dau. Gata. Eu merg cu tine să căutăm mâncare. Mergem pe sus, pe acolo să iei mâncare. Nu! Am căzut jos. Îți dai teleport la mine dacă reușești. A, cred. Mă ocupe de casă, de tot. Voi faceți mâncare. Îmi voi căuta mâncare. Gata, am ajuns. Nu, că și eu m-am ascuns. Și m-am urcat fără. Am găsit o oaie bună și găi în porci. Orice, dacă orice. Eu porc. E o oaie găină. Să nu mâncați carne de... De Uite, pui. bă, Camila. Nefăcută, știi ce? Uite, bă, Camila. Nu știu ce e de la de Bă, hamburger. eu mă duc să iau Camila. Ai lamă și în primul rând așa. Mă duc să o mor. Hai! Frumos. Eu mă duc... Neaproape mi s-a consumat
să dăm să fie... Hai să ne culcăm Am toți. 2 sabi. Hai să ne culcăm noi. Noapte bună. Noapte bună. Trebuie să-mi faci învăț. patul. Hai că mă bag. Nu, gata. Stați ca să mă culc și eu. Pune spatul acolo. Gata. Mișto. E tare. Tare. Da. Ne luăm paturile. Bă, care nu poate? Eu, stai să ți-l dau. Gata, poftim? Nu e. Mă, mă duc să omor că mălea. Hei, eu mă duc să omor o oaie și după aia mă întorc acasă. Uite mă oaia care o sună. Da, cred că aici o să încheiem și noi videoclipul. Nu uitați să apăsați butonul de like Da. și ne vedem Data viitoare. Pa, Pa, pa! Ai oprit?